Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Dacă și prietenul cel mai bun a plecat de lângă el, este un mare semn de întrebare asupra relației actor-impresar și Halil Esnur. Ce situație absurdă care pare fără ieșire pentru Halil Ibrahim. Dar, toți știm că orice situație are ieșire, chiar cu consecințe nefaste. În urmă cu 3 ani, ea a divorțat de al doilea soț. Am fost șocat de evaluarea ei de către fostul regizor al filmului în care a jucat. Din cauza faptului că era îndrăgostită de a doua actriță a aceluiași film, care a refuzat-o, Esnurcul a încercat să-și pună capăt vieții. Și au trebuit să termine urgent filmul. De asemenea, s-a mirat de abilitățile ei de management și a spus că agențiile ei nu prea doresc să lucreze cu actori. Cred că are informații privilegiate despre Halil Ibrahim. Astea sunt spicuiri din comentariile fanilor. Si sunt de acord cu ei. Tot ce i-au reproșat fanii este adevărat. Știu că îmi vor sari în cap fanele mele, care nu se obosesc să mai întepe, dar părerea nu mi-o vor schimba, că atât de mult s-ar obosi. Doamna Henrietta, mare parte din fanele lui Halil Ibrahim gândesc la fel, întrebările pe care și le pun sunt aceleași, iar răspunsurile presupuneri doar. Care dintre ele își duc mintea cu ele, așa se spune, vor avea comentarii decente. Dar, numărul fanilor este tot mai mic, precum cei care urmăresc sezonul 3. Sper că un duș sub o cascadă rece precum viața îl va trezi la realitate. Bineînțeles că a existat o scădere irreversibilă din cauza deciziilor pe care le-a luat împreună cu managerea și pe care continuă să le ia ignorând cu aroganță toate comentariile legate de campania murdară referitoare la fiecare anunț pe care îl face în acord cu acea persoană. Nici nu știa cât de mult avea de gând să facă un film cu care nu are absolut creier. E păcat că un bărbat de 40 de ani nu poate judeca sau lua o decizie singur. Fără sila, nu trebuie să întrebați cum se descurcă Halil Ibrahim, doar uitați-vă la tarifele din sesiunea 3 Manet și Sila arată șerbet cranberry. Halil Ibrahim are nevoie de Sila, dar Sila nu are nevoie de Halil Ibrahim. Halil Ibrahim o folosește în continuare pe Sila pentru promovare. Un rezumat interesant și perspicace al controversei de 3 ani în jurul lui Emanet și a actorilor ei. Sunt în cea mai mare parte de acord cu afirmația că, mergând mai departe, fanii și mass media ar trebui să le ofere spațiu să respire și să continue cu cariera și viața personală. Halil Ibrahim și Sila ne-au oferit divertisment de neuitat, oamenii ar trebui să-și amintească despre asta, este artă. Au ales să trăiască în ochii publicului și au fost conștienți de tipul de afaceri în care intrau. Justifică asta mobbingul și hărțuirea? Absolut nu. Ce alegere au? Fie să ai curaj ca să lași și să ia soarta în propria ei mână, fie va culege ce a semănat. Trebuie să meargă mai departe sau să le lase afacerile. Din păcate, da, aceasta este artă, dar cine ar fi crezut că unul dintre actorii principali și-ar putea împiedica partenerul din film așa? Acum noi, toți telespectatorii, suntem înșelați de actorul corupt și răutăcios Halil Ibrahim și ne pare foarte rău că ne-am pierdut timpul urmărind serialul, o dezamăgire totală. Halil punea zmeia și vrăjitoarea Nanuha ne-a scuipat în față. Nu știu ce alt prost se poate uita la acest joc de parodie al lui Halil și Nanuka? Cum poate să-și asculte managerul pentru viața sa privată? Cred că i-a făcut un deserviciu să facă sezonul 3 din Emanet. Este orb să nu vadă că păstrarea acestei femei ca manager nu îi face o favoare. Dimpotrivă, managerul nu-l deranjează, este un bărbat de 40 de ani. Știe să decide ce este mai bine pentru el. Și a ales să rămână în serie și și-a adus prietena Nanuka să fie noul ei partener. Acum dacă nu-și leagă imaginea de Sila, nimeni nu-și amintește de el. Dar după cum a spus el, am decis să rămân. Pierdut toată frumusețea, este subțire și tristă. Blestemat să fie omul care are încredere în alt om. E normal să fie un declin când vor angaja o actriță ca Sila Halil Ibrahim, nu s-ar uita la ea ca înainte, de aia este un declin.
Pentru mine, aceste femei, precum și această hărțuire a lui Halil Ibrahim, se fac împreună cu femeia de afaceri, Caramel, Halil Ibrahim și ei pentru a ascunde secretul lui Halil Ibrahim. Au ieșit zvonuri și cred că este gay și toate acestea sunt ca el să fie un afemeiat, când realitatea este alta și acesta este secretul. Poți chiar să te căsătorești, să te întâlnești cu o femeie, dar cred că a apărut deja în presă și a tăcut. Nu știu dacă este adevărat că din cauza cutremurului s-a împăcat cu Silas și dacă da, din partea lui cred a văzut doar de scandaluri și pentru a si înabusi adevăratele gusturi și de aceea o să înceapă și el în judecata. Site-urile. De asemenea, ar trebui să dați în judecată site-urile care vă leagă de Sila și vă fac să rămâneți în mass media. Halil Ibrahim este un actor bun, carismatic, temperat, chiar și cu turnul observator care îi distruge viața și ceea ce îi permite. Un om matur și s-a permis să-l separe de forța pe care o iubește. Sila este mai curajoasă decât el, acum îi face mare noroc. Halil are și noroc să plece cât mai curând posibil. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos, pa!